Bună ziua și bine v-am găsit la episodul 2 din cascadării și pe scurt Gașca Fire Rolls. Astăzi vă vom arăta mai multe chestii. Arată paralele mele. Arată paralele. Vezi, eu sunt milionar, bă. Bravo! Eu sunt milionar. Haide să filmăm. Deci acum eu le voi pune provocări la băieți. Hai. Deci, prima provocare. Oh yeah, baby. Care va fi? Deci, și se pare că avem un nou venit, Alex. Nume de cod, Flacără. Bun, deci eu le voi pune provocări la acești băieți. Prima provocare este pentru noi să facă 360 peste scândură. Să vedem. Oh yeah. Șpagatul din nou, ca în episodul. Și acum urmează Vlăduț să îl provoc să vină în viteză, să sară, uite, până la gard. Să vii în viteză numai de acolo, să te împuși din nou și să sari până aici, să sari de pe asfalt. Aia să vedem din nou comediantul. Și să vedem. Sari. Bravo! Acum provocare pentru Flacără, nume de cod Alex. De nou, invers. Te provoc să sari 1 metru cu rolele. În viteză. Să vedem! Se pregătește? Bravo! Și comediantul nostru, Mr. Bean, caporelga din episodul 1. Te provoc să sari să terzezi în picioare. Fundul de pământ! E bine, acesta a fost episodul 2. Haide! Haide! Toată gașca la un loc! Mai dăm provocare, mă. Lasă. Haide! Toată gașca la un loc! Du-te acolo la ea! Haide! Hai, scăcați-mă. Și acesta a fost episodul 2. Episodul 3 vom face provocări și întrebări. Pa, pa!